Am o scleroză multiplă din 2007, care mi-a afectat nervii optici. Și de vreo 30 de ani sufăr de o migrenă cumplită. Și în ultimul timp am avut migrene mult mai puternice decât celelalte dinainte și amețeli foarte mari, de tot timpul mai eram pe jos din cauza acestor amețeli. Și am decis să vin la această clinică, având mare încredere în camera barică. Pe lângă doamna doctor Făcuraru mi-a recomandat să fac și o perfuzie cu tiostin, așa, și încă din prima zi, din prima ședință, să știți că eu am ajuns acasă, am adormit fără niciun fel de somnifer, n-am mai avut migrenă și nici amețeli. A fost extraordinar, deci nu-mi venea să cred că sunt eu cea cu care suferisem așa de mult. Eu, susținător al soției, bodyguard pe timpul tratamentului și ca afecțiuni diabet, circulație periferică, deficitară, starea de oboseală specifică și vârstei, dar acum sunt tânăr, m-aș censura.